Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep cu partea de tranzite astrologice, așa cum v-am obișnuit, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, să pornim așadar la treabă. Luna a debutat cu luna nouă din Scorpion, iar pentru voi a activat casa a 11-a, și anume sectorul care ne vorbește despre viitor, despre grupurile de oameni din care vrem să facem parte sau facem parte, despre anturaj. Tot aici regăsim și popularitatea, recompensele, planurile noastre, sensul vieții noastre, să-i spunem așa, sau aspirațiile noastre cele mai înalte. Scorpionul este un arhetip foarte puternic care nu prea are cale de mijloc. Pentru Scorpion este alb sau negru. Atât că sub un eveniment de lună nouă care ne deschide noi orizonturi și noi oportunități, în această perioadă aveți capacitatea să găsiți acele nuanțe subtile de gri, și anume să negociați, să vedeți ce nu funcționează bine pentru a alchimiza, pentru a transforma niște provocări într-o reușită. Viitorul vostru poate fi acum modelat, remodelat, întrucât și planeta intelectului, Mercur, vă va ajuta, începându-și tranzitul prin Săgetător în casa a 12-a. Asta înseamnă faptul că aici, în casa a 12-a, unde vorbim despre izolare și despre inconștientul colectiv, despre toate acele lucruri care se petrec și noi nu ne dăm seama, voi aveți acum capacitatea să descărcați din mentalul colectiv și să puneți cap la cap piesele din puzzle, așa cum înainte nu o puteați face. Acest tranzit se petrece practic o dată pe an. Mercur ajunge în Săgetător în casa voastră 12-a o dată pe an. Cum funcționează Săgetătorul ca arhetip? Prin a ne ajuta să trecem peste graniță, prin a deveni mai înțelepți, prin a vedea perspectiva, nu doar percepția, prin a vedea problema din toate unghiurile. Veți avea posibilitatea să vedeți alte modalități prin care să vă uitați către viitorul vostru, să vă faceți planuri sau să înțelegeți în grupul vostru de prieteni ce nu funcționează bine acolo. De asemenea, vă mai puteți da seama și dacă planurile voastre de viitor sunt sustenabile sau nu cumva trebuie să faceți acum niște ajustări care sigur că vor avea efecte benefice pe viitor. Apoi Marte vă activează, începându-și tranzitul prin Leu, casa 8-a sau resursele împărțite cu ceilalți, banii celorlalți, banii partenerului, tot ceea ce are legătură cu datorii, cu asigurări medicale. Este o casă a intimității, este o casă karmică care ne aduce în prim plan și fricile noastre. Leul este un semn puternic, un arhetip puternic care are legătură cu voința proprie, cu bucuria proprie. Iar Marte, planeta acțiunii, care înseamnă determinare, voință. În acest sens, voi veți avea un spor foarte mare, abundență sau prosperitate din partea celorlalți. Să spunem că aveți niște colaborări active în acest moment, prin banii celorlalți să vă achitați niște datorii, să vă faceți niște planuri financiare foarte, foarte bune și stabile. Casa 8 înseamnă și moștenire, cadouri venite fără a le munci noi în mod direct. Leul este și un semn al strălucirii, al opulenței, să-i spunem așa. În perioada ce urmează, fiind o casă a intimității, s-ar putea să fiți și foarte atrăgători, foarte puternici, foarte carismatici, mistici, așa, și să atrageți. Sigur că da, atenția celor din jurul vostru. Există și o mică tentă legată de sexualitate aici, dar și foarte multă energie când vine vorba despre planuri pe care acum vi le puteți face, așa cum am zis, dar și despre banii partenerului, o creștere din acea direcție sau venituri pasive, mai mulți bani ca oricând. Venus, zeița frumuseții, vă va vizita pe voi. Pe data de 11 intră în Capricorn pe casa voastră întâi. Această casă vă reprezintă pe voi. Euul autentic, ce vreau eu să fac cu viața mea, cum văd viața, cum mă văd ceilalți, toată povestea voastră de viață. Voi, ca și arhetip, reprezentați acea structură, acea ordine și acea disciplină când vine vorba despre absolut orice în această viață. Venus aici în Capricorn vă aduce seriozitate și maturitate, vă dă o aură, așa cum am povestit, puternică pe de-o parte prin energia din casa 8-a, dar pe de altă parte și o aură foarte serioasă. Este momentul
potrivit pentru ca voi să atrageți oportunitățile cele mai benefice existente în câmpul acesta de energie unde există toate posibilitățile concomitent. Mai mulți bani, un aspect fizic foarte plăcut, poate fi vorba și despre schimbarea aspectului fizic sau despre corpul vostru fizic, să începeți să faceți ceva sau să vă tratați în primul rând voi pe voi mai serios. În altă ordine de idei, cei din jurul vostru vor fi atrași cumva de voi în perioada ce urmează pentru că sunteți foarte responsabili, sunteți un om de bază. Așa vă veți prezenta pe parcursul acestei perioade. Mai apoi, guvernatorul vostru Saturn își reia mersul direct în Pești pe zona casei a treia. Saturn a fost aici o lungă perioadă în retrogradare, iar arhetipul peștilor ne vorbește despre transcendență, despre a ne amesteca. Peștii nu prea știu care le este identitatea, ei nu prea știu către ce se îndreaptă așa în această viață, sunt foarte, foarte, foarte puternici, întrucât sunt ultimul semn din zodiac. Ei permit conectarea cu câmpul de energie, cu sursa creatoare. Sunt visători pe de-o parte, dar au și această capacitate de a vedea dincolo de spațiu și de timp. Așa se face că într-o casă a comunicării, aici unde regăsim familia extinsă, vecinii, comunitatea, tot ceea ce are legătură cu anumite cursuri care durează puțin, informații pe care le puteți acumula, tot ceea ce are legătură cu tranzacțiile comerciale sau cu drumuri pe distanțe scurte, acum devine așa posibil sau în atenția voastră. Saturn în perioada de retrogradare v-a spus, fii atent la ce comunici, ce gândești, cum gândești, pentru că s-ar putea să existe o energie aici de tip cameleonic, să fii foarte influențat, să spunem, de comunitatea din care faci parte, de familia ta extinsă. Poate veni și cu aplanarea unor conflicte, cu eliminarea unor blocaje în acest sens. Poate nu ați putut să faceți niște drumuri sau poate drumurile voastre au fost mereu ocupate, mult trafic, să spunem, în ultima perioadă. Scăpați de niște drumuri sau poate este vorba despre regenerare, despre vindecare, despre niște cursuri terapeutice, despre a citi, a studia, a învăța niște lucruri noi care au la bază sănătatea. În aceeași perioadă avem parte de luna plină din Taur. Se produce pe casa a cincea, care este în strânsă legătură cu copiii, iubirea, romanța, bucuria vieții, creativitatea, pasiunea, dar și cu copilul interior. Taurul este semnul stabilității. El este stăpân pe planul fizic, ne aduce cumva ideea despre anduranță și despre lucruri pe care le facem în mod normal, dar într-o zonă de confort. O lună plină aduce o încheiere, o concluzie, o finalitate. În acest sector vă maturizați voi, cumva vă desprindeți voi de niște lucruri vechi. Ieșiți dintr-o zonă de confort. De ce? Pentru că fix în opoziție s-a produs luna nouă în Scorpion, unde trebuie cumva să vă asumați un risc. La modul ce am avut și ce am pierdut. Trebuie să fac acest lucru pentru că și dacă ceva nu-mi iese conform planului, am capacitatea să ajustez toate lucrurile care nu au funcționat din mers. Mai poate veni aici această lună plină cu trecerea la un alt nivel în relația actuală pe care o aveți, o finalitate sau ceva ce are legătură cu ai voștri copii, se stabilesc ei sub o formă sau alta. Vine cu foarte multă prosperitate și stabilitate, cu niște lucruri cu care poate v-ați obișnuit deja sau cu nevoia de a ieși din aceeași rutină, din aceeași poveste în care sunteți prinși în fiecare zi. Pentru unii dintre voi poate veni cu o sarcină dacă se aplică și este cazul. Apoi Pluto și începe în sfârșit pentru următorii 20 de ani tranzitul prin Vărsător la voi în casa a doua. Casa a doua are legătură strânsă cu banii, lucrați de voi, obținuți prin munca voastră directă. Tot aici regăsim și stima de sine, tot aici regăsim și modalitatea în care voi prețuiți lucrurile, tot ceea ce are legătură cu mâncatul și cu gâtul. Este casa Taurului, este o casă guvernată de Venus, așadar energia planetei Venus și energia lui Pluto se vor întâlni aici și vă vor ajuta să vă decondiționați. Ce înseamnă asta? Vărsătorul înseamnă atipic, noutate, unicitate, extravaganță pe de-o parte, libertate, egalitate și fraternitate. Iar Pluto transformă tot ceea ce este vechi, întrucât Vărsătorul are doi guvernatori, pe de-o parte pe Uranus și pe de altă parte pe Saturn, care este și guvernatorul vostru, voi treceți la o altă etapă.
și în ceea ce privește modalitatea în care câștigați banii, și în ceea ce privește munca voastră, și în ceea ce privește stima voastră de sine. Aveți un rol important începând din acest moment, sigur că da, pentru viața voastră, să vă găsiți locul, să vă găsiți sensul, să vă găsiți menirea, să vedeți către ce vreți să vă îndreptați în viitor, să vedeți cum puteți lucra la viitorul vostru, cum puteți fi plătiți pentru talentul vostru unic, pentru această doză de unicitate, să îi spunem. Pluto, când atinge o casă a doua, aduce foarte multă prosperitate, doar că va trebui să găsiți idei unice, inedite, care nu au mai fost dezbătute, discutate de nimeni anterior. Crește și stima de sine prin a înțelege că nu ne comparăm cu nimeni altcineva. Mai apoi soarele vă animă, vă vitalizează, să spunem așa, casa a 12-a, intră și el în Săgetător și vă dă energie mai multă. Un somn mai bun pe de-o parte, mai multă energie pe timpul zilei, vindecare, capacitatea să înțelegeți ce blocaje aveți care vin din propriile voastre frici. Și tot aici, în casa a 12-a, Mercur își va începe perioada de retrogradare, unde vă pot veni tot felul de amintiri, unde vă pot veni bani din străinătate sau colaborări cu străinătatea. Pot fi și colaborări cu alte naționalități. Poate fi o reconsiderare, o discuție. În primul rând cu voi înșivă, așa, la nivel de introspecție. Ce fac cu viața mea? Către ce mă îndrept? Caut și nu știu ce caut. În primul rând, Săgetătorul înseamnă expansiune și înțelepciune. Vreau să îmi lărgesc orizontul și Mercur aici vă va aduce oportunități, discuții, planuri, idei mai vechi pe care le-ați avut și pe care acum le puteți pune în practică. Mai ales dacă implică, să spunem, zona de afaceri, ceva venituri pasive, tot soiul de lucruri de genul acesta. Pe perioadele de Mercur retrograd, mai ales pentru că voi aveți acest aspect în casa a 12-a, care este una destul de izolată, unde nu prea ne putem mișca, este recomandat să nu semnăm contracte, mai pot apărea în viața noastră, așa cum am spus, persoane din trecut, chiar foști parteneri de viață cu care acum să concluzionați lecții, discuții, interacțiuni cu aceștia, care au la bază ideea ca noi să devenim mai înțelepți și mai puternici. O lună interesantă, la început de lună, va fi așa un pic mai multă tensiune, însă pe măsură ce zilele trec la număr, lucrurile se mai liniștesc. Pe voi vă va ajuta Venus foarte mult. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Uite, adevărul. O lună a adevărului și adevărul iese la suprafață prin tranzitele din casa a 12-a, unde este absolut inevitabil ca voi să vedeți ceva. Veți vedea ceva, veți înțelege ceva, nu veți mai putea omite, nu veți mai putea nega anumite lucruri. Sau succesul vostru în această lună stă în a nu mai nega ceva, în a accepta ceva și în acțiunea voastră către un viitor mai bun. Acționați înțelept. Poate fi la nivel de casa a 3-a, unde Saturn își reia mersul direct în Pești, o conversație, gânduri, claritate mentală, ceva ce iese la suprafață și vă ajută. Și avem călătoria. Voi începeți o nouă viață, pentru că și Saturn a ieșit din retrogradare și Pluto vă intră pe casa a doua acolo, la nivel de stimă de sine. Dar este vorba și despre călătorii, despre niște drumuri pe care le făceați, ceva se poate schimba în rutina voastră, sau puteți începe să faceți niște drumuri, dar care au acest sens al acumulării de informații, pentru că voi acum sunteți pe punctul de a începe un nou potențial în această viață. Vă schimbați cumva linia de destin, începând cu această lună. Să vedem mai departe. O nouă carieră, foarte interesant, poate fi vorba despre Pluto în Vărsător care vă deschide ochii și despre popularitatea, forța, anturajul, ideile care vă vin prin luna nouă din Scorpion din casa a 11-a. Și toamna care vă ajută să culegeți roadele. Această toamnă este importantă pentru voi, să știți că
începeți un nou rol, ori vă redefiniți voi pe voi înșivă, având-o și pe Venus în Capricorn pe casa 1, vă schimbați viziunea despre viață, pur și simplu reconsiderați întregul traseu. Dacă până acum ați mers înainte, dintr-o dată se produc niște evenimente, asistați la niște situații, aveți niște trăiri care vă ajută să o luați în altă direcție și sigur că este o direcție foarte benefică pentru că întreaga noastră viață este despre a evolua. Să vedem mai departe ce ne spune energia. Eremitul, 5 de bâte, 5 de spade, 4 de monede și 10 de cupe. Pentru voi începe o perioadă nouă și aici este o strânsă legătură cu casa a 5-a, unde se produce luna plină din Taur. Vorbim despre venituri, vorbim despre bani, vorbim despre ideea de copilărie sau despre voi, cei care acum aveți capacitatea să vindecați copilul interior. Casa a 5-a reprezintă copilul interior și casa a 12-a pântecul mamei. Tot ceea ce am preluat pe linie transgenerațională, de la neamul meu, de la toată familia mea, acum se poate alchimiza. Și surpriză, noi suntem neamul nostru, noi suntem și bunicile noastre și așa mai departe. Este o lună foarte puternică care are la bază introspecția. Este și o lună foarte activă care vorbește aici despre casa a 9-a, despre credința voastră și filosofia voastră de viață. Coincidența face ca eremitul să fie cartea Fecioarei, iar voi Fecioara o aveți, sigur că da, pe casa a 9-a. Ascensiune. Nu mă cred suficient de capabil sau până acum nu am putut evolua. Fie din cauza că v-a fost teamă, fie din cauza că ați avut frici, fie din cauza că nu ați avut creativitate, energie să faceți aceste lucruri sau poate nu ați avut un partener potrivit alături. Mai ales dacă sunteți singuri, această lună vine cu eliminarea compromisului sau cu schimbarea de perspectivă când vine vorba despre relațiile voastre și eliberarea de niște tipare vechi. De un mod vechi de a gândi, fapt care vă duce pe voi către împlinire, către o relație fericită, în funcție de modalitatea în care lucrați voi cu voi înșivă și vă vindecați. Cei care aveți o relație deja. Aici este o perioadă în care fie voi sau partenerul vostru de viață, dacă nu sunteți într-o relație de căsătorie, aveți provocări cu ai voștri copii, nu provocări serioase, ci pur și simplu sunteți îngrijorați, îngândurați pentru aceștia și pentru viețile lor. Este ceva de reală importanță, este ceva de rutină legat, este ceva legat de viața lor. Doar că veți vedea că pe măsură ce trec zilele vă veți liniști și voi puțin, fie pentru că nu puteți interveni, fie pentru că aceștia își revin cumva la normal. Mai poate fi vorba despre niște discuții, despre niște lucruri care tot vedeți că nu funcționează și pe care nu le puteți înțelege. Nu le puteți înțelege pentru că aveți această energie destul de blocată sau destul de încărcată pe zona casei a 4-a, unde voi aveți berbecul, activități sau entuziasm foarte mult, lucruri pe care vreți să le faceți, dar care rămân la nivel de plan. Iar pe casa a 4-a să știți că voi aveți în acest moment nodul nord. Ceva la nivel de familie, se schimbă structura familiei voastre sau vă repoziționați voi în sânul familiei, vă regăsiți voi locul sau înțelegeți niște lucruri importante care au legătură cu casa părintească, cu familia și veți vedea de unde anume s-au tot perpetuat acestea și în viața voastră de adult. Poate fi vorba despre o lună în care veți găsi niște modalități inedite, să achitați niște datorii, să vă reveniți la nivel financiar, atât voi cât și partenerii voștri de viață. Este o lună care va duce liniște până ce se schimbă energia. Apoi, la nivel de plan financiar, ceva nu vă convine. Este aici fie foarte multă oboseală, este vorba și despre a face același lucru în fiecare zi pe bani puțin, poate pentru unii dintre voi, sau este nevoia de a face mai mult, tocmai pentru că vă apasă și vă presează acest tic-tac când vine vorba despre viitorul vostru. Aceasta este fix o carte a Taurului, bani mai mult pentru casă sau vreau stabilitate, poate fi vorba despre stabilitate la pensie, despre stabilitate de acum înainte, pentru că vedem toți ce se întâmplă în zilele noastre în exterior.
Poate fi vorba și despre ceva ce nu funcționează bine la locul de muncă, despre ceva ce vă displace și despre capacitatea sau posibilitatea să vă schimbați atât locul de muncă, cât și cariera, să începeți să faceți altceva de acum înainte și să fie o hotărâre de moment sau ceva la care v-ați tot gândit, la care ați contemplat și uite că se aliniază aici cererea cu oferta, intenția voastră cu cadrul care se creează propice pentru ca voi să reușiți. Apoi pe zona aceasta legată de sănătate. În funcție de ceea ce credeți voi, să știți că manifestați foarte multe lucruri în corpul fizic. În primul rând este vorba despre poate dureri de gât sau un sistem respirator încărcat, să spunem, despre ceva provocări cu articulațiile. Puteți consuma, nu știu, colagen, vă puteți face niște analize, puteți să aveți grijă mai mult de corpul vostru, atenție și la tensiunea arterială, atenție și la partea de oftalmologie și la dantură. Ideea este că orice ar putea apărea aici, voi veți rezolva, mai ales dacă aveți provocări cu vederea. Este o ceartă, este ceva din trecutul vostru la care voi ați închis ochii, ceva ce are legătură, sigur că da, cu mediul în care v-ați format și de unde ați preluat niște lucruri. Regele de bâte. Foarte multă forță, Marte când intră în Leu vă dă forță să rezolvați o grămadă de lucruri care erau pe lista voastră de responsabilități în așteptare. Sunt și bani care vin acum, este și muncă mai ușoară ca de obicei, vă vin banii mai ușor. Cavalerul de bâte. Planuri și acțiune. Poate până acum ați fost restricționați cumva, nu v-ați putut deplasa sau ați depins de cineva anume care nu se putea deplasa sau care nu se mișca din loc din anumite motive. Avansați către ceva de reală importanță pentru voi. Se deschid niște drumuri, niște oportunități, începe ceva, fie veți avea un partener de viață mai hotărât, mai implicat în viața voastră de cuplu, fie întâlniți pe cineva, fie pur și simplu va fi acea activare a creativității, a pasiunii, a bucuriei vieții pentru voi. Pentru că Taurul vorbește despre zonă de confort și despre rutină. Bucuria vieții la voi se regăsește în casa a 5-a, unde veți avea o lună plină. Cu prilejul acelei luni pline veți avea o conștientizare. Trebuie să schimb ceva, trebuie să fac ceva și veți putea face. Steaua, pentru că toate drumurile, vorba aceea, duc către Roma. Poate unii dintre voi chiar locuiți în Italia, dar ideea este că ceva vă cheamă, viitorul vostru vă cheamă, aveți un sentiment, aveți un presentiment, simțiți că acum este momentul și simțiți foarte bine. Venus în Capricorn vă va aduce flair la bani și minte foarte limpede, posibilitatea să luați niște decizii importante, dar foarte bune, foarte benefice pentru viața voastră. Poate fi vorba și despre vizită la salonul de înfrumusețare, despre a lua în serios corpul fizic, despre mers la doctor sau început niște tratamente care au legătură cu însănătoșirea voastră. Poate fi vorba aici despre Pluto din Vărsător, se întrevede un viitor mai bun la nivel financiar sau acesta este momentul prin care eu îmi dau seama că trebuie să mă actualizez cu tehnologia și cu ceea ce se întâmplă astăzi în jurul meu și îmi vine o idee de milioane. Pajul de monede, idee de milioane. O ofertă, stabilitate, discuții mai clare, echilibru mai mult în viața voastră, un partener mai calm, un partener mai hotărât și mai implicat pe zona de relații. Claritate la locul de muncă. Și 10 de monede din nou. Nu din nou, este 10 de cupe aici și 10 de monede. Deci voi, pentru voi, de fapt, această lună vine cu deschiderea unor porți foarte mari către prosperitate și către împlinire. Vedeți, sunteți ghidați, practic, să mergeți către ceea ce trebuie să vi se întâmple și este bun și este de bine, atât că trebuie să faceți voi un pas înainte. Ori sunteți mulțumiți de viața voastră și trebuie să faceți puțin mai mult de atât, pentru că dacă rămâneți în zona de confort, s-ar putea să vă surprindă viitorul și acesta este un pas important pe care îl puteți face în această lună. Să vă mai gândiți așa la ce se întâmplă în viața voastră, cum vă poate fi mai bine, ori este acel moment în care faceți click și de acum încep niște lucruri importante pentru voi.
Poate fi sigur că da, întâlnirea unui om potrivit în viața voastră, să luați o hotărâre dacă sunteți alături de omul potrivit. Poate fi pentru unii dintre voi și o cerere în căsătorie sau mutarea cu cineva în acest moment, un nou partener de viață. Uite, love affair, relație de iubire. Să nu amestecați profesia cu casa, cu relația, cu iubirea. Exact așa. Și casa, uite. Aici s-ar putea să apară ceva, nu de bine, nu de rău, pur și simplu, să vă confruntați voi cu niște discuții, cu niște situații care au legătură cu bani, cu banii partenerului, cu a ne muta împreună sau cu ce facem la noi în casă. Poate fi vorba despre a elimina o frică de ziua de mâine, pentru că Taurului este teamă de ziua de mâine și cumva nu investește, nu riscă deloc, dar dacă ne uităm la contextul actual și aveți, să spunem, niște bani puși deoparte, banii respectivi se devalorizează pentru că inflația este foarte mare, deci trebuie să ajustați ceva la nivel financiar. Nu fac nicio recomandare la nivel financiar, doar vă spun că vă puteți interesa voi pe cont propriu cum să faceți pentru ca viitorul vostru să fie foarte stabil și voi foarte împliniți. Și uite că energia vă va ajuta pe fiecare dintre voi în parte, în funcție de viețile voastre și de experiența voastră de viață, să sigilați ceva. Apare fie un om cu care să discutați, fie ceva anume care vă scoate așa în lumină, pentru că luna aceea nouă din Scorpion din casa 11 este foarte importantă pentru voi în mod deosebit. Să vedem ce ne spun și talismanele. Să mai încercați odată. Poate fi revenirea cuiva din trecutul vostru la nivel de relație de iubire, poate fi o discuție serioasă pe care o aveți acum cu partenerul, poate fi vorba despre o investiție, poate fi vorba despre ceva la nivel financiar, despre un nou loc de muncă. Nebun după tine mai poate însemna și ceva ce vă doriți voi foarte mult, aveți un obiectiv de la care nu vă îndepărtați, un sens, un cel pe care îl puteți acum concretiza. Poate fi vorba despre cineva din trecut sau despre a discuta în relația de cuplu acum, ce funcționează, ce nu funcționează, despre atracție, foarte multă sexualitate, foarte multă pasiune intensă, pentru că l-aveți pe Marte în Leu în casa 8-a. Ce vă motivează? Începeți ceva, să cercetați ceva. Acesta este un as de spade. Fie este vorba despre faptul că lucrați pentru o casă sau lucrați pentru familia voastră, fie este vorba despre semnarea unor documente care au legătură cu un imobil, fie un nou loc de muncă, fie noi planuri de viitor, dar care, să știți că sunt active, sunt bune, sunt de maximă importanță. Este ora potrivită. Avem și 21 în oglindă, ieșirea din zona de confort sau curajul de a face ceva inedit pentru că este timpul. Din nou casa a noua, credința voastră vă va guverna. Fie credința la nivel de spiritualitate, de religie și așa mai departe, în funcție de ce credeți, fie este vorba despre filosofia voastră de viață, contracte, idei noi, care vă ajută să știți. Ceva bun se poate întâmpla. Uite, un parteneriat foarte bun, foarte stabil, poate fi vorba despre un acord comun pe care îl faceți cu cineva. Copiii voștri aici învață ceva, sunt stresați, au niște lucruri de care se ocupă, care sigur că au tot acest sens al viitorului implicat acolo. La nivel financiar, vă cresc veniturile, sunteți mulțumiți, ceva bun se întâmplă aici. Avem îndrăgostiți, niște alegeri, o lună mai bună, ca de obicei, în zona relațiilor. Poate fi ceva legat de stomatologie sau poate fi vorba despre liniște foarte multă, despre aplanarea unor conflicte, pentru că Saturn iese din retrogradare, acolo pe zona mentalității, pe zona conversațiilor, a modului în care abordăm noi problemele. O călătorie, trebuie să faci ceva tu cu mâna ta. Ai niște drumuri de făcut pe care nu le poate face altcineva, ai niște hotărâri de luat pe care nu le poate lua altcineva, tu cu mâna ta îți clădești viitorul. Foarte multă forță, bate fierul cât e cald, exact asta spune această energie și Venus din Capricorn, care va aduce, să știți, foarte multe șanse și foarte multe oportunități. Atât în relații,
să le sudați, să fiți bine sau să vă găsiți partenerii potriviți sau să reglați acolo disfuncționalitățile din relații, fie la nivel financiar, la nivel de viitor. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!